După ce cartea a primit premiul Eminescu, a existat din nefericire o reacție foarte virulentă la adresa ei. Poemele Anastasiei au fost împroșcate cu lături verbale imposibil de reprodus aici. Salutare, prieteni din Biblioteca lui Gelu! Ne revedem de aici în aceeași stare de recluziune în care încercăm să evităm poziția de drepți și să ne relaxăm cu ajutorul literaturii. Înainte de a trece la subiectul zilei de astăzi, am să vă reamintesc, așa cum fac de fiecare dată, că așteptăm comentarii și sugestii din partea voastră referitoare la autori sau la cărți pe care ați dori să le comentăm aici pe 1000 de semne. Vă rugăm să le dați un like și un share ca să știm dacă facem treabă bună sau nu, sau dacă avem lucruri de îndreptat, și sunt multe, bănuiesc, de îndreptat, dar ne vom strădui să facem ceea ce facem cât mai bine, gradual. Nu în ultimul rând, vă rugăm să comandați cartea accesând linkul din descriere. Bun, acum să trecem la ceea ce ne interesează. Astăzi vă voi citi un poem din volumul de debut al Anastasiei Gavrilovici, Industria liniștirii adulților, volum apărut în toamna anului trecut la casa de editură Max Blair. Așa cum bănuiesc că știți, cartea a fost recompensată cu premiul Eminescu Opera Prima în ianuarie la Botoșani. După ce cartea a primit premiul Eminescu, a existat din nefericire o reacție foarte virulentă la adresa ei. Poemele Anastasiei au fost împroșcate cu lături verbale imposibil de reprodus aici. Nici Anastasia nu a fost scutită de acest tratament. Totuși, după această furioasă îmbăloșare internautică, poezia Anastasiei a rămas la fel de puternică și de expresivă, poate chiar mai puternică și mai expresivă decât înainte. Trecând peste acest episod regretabil, am să adaug că Anastasia a absolvit Facultatea de Litere a Universității din București, a fost redactor șef al revistei Ale Cart, a trecut prin Zona Nouă de la Sibiu, un cerc care a dat mulți tineri scriitori și poeți, iar din 2016 face parte din redacția revistei Poesis Internațional. A publicat poezie, cronică literară și eseu și a tradus pe Kurt Vonnegut și pe Ernesto Cardenal. La Paralela 45, tot în toamna anului trecut, a apărut acest volum tradus de Anastasia Gavrilovici, Noua ecologie și alte poeme militante de Ernesto Cardenal, care ne-a părăsit recent, așa cum probabil știți. Cartea a fost foarte bine primită, cel puțin în cercul poeților de la noi. Acum am să vă citesc din cartea Anastasiei al doilea poem, care se numește Lucruri simple. Poate că oamenii chiar dau tot ce e mai bun din ei doar atunci când sunt zdrobiți, ca măslinele. Sau poate că nu. Ce știu eu? Mintea mea e un șvaițăr prin care șuieră muzica șoarecelor de laborator când îi îmbrățișează șublerul. Nu sunt alergică la nimic și totuși sufăr din orice. E suficient să-mi spui că nu-ți place marțipanul și voi începe să plâng. Căldură umană eliberată haotic, conținuturi psihice descărcate aiurea, nervi de dimineață, de nesomn și lehamite, proiectați în cei dragi ca un avion care își golește dejecțiile deasupra unui vas de croazieră. Nu-i nimic. Te uiți spre paharul cu bere, aproape că ai putea să-i vezi jumătatea plină, dacă n-ar fi acoperită de amprente pe care, cu puțin noroc, va mai dura 10 ani până să le reproducă maestrii cyborg. Sunt lucruri simple în jurul nostru care îmi fac inima origami. Anarhie emoțională, cu tremure insesizabile, frumusețea naturii, destrămându-se prin propriile forțe. Orașe prin care se circule mai greu ca în sângele meu și tot aerul ăsta cu care nu am știut niciodată prea bine ce să fac. E târziu, copiii te așteaptă acasă. Mai bine nu mă lua în seamă. Suntem cu toții 80% leam și eu pe ale mele. Restul apă și calciu. Privește, constelațiile astea par moftul unui artist contemporan, dar nu fac mai mult decât o satura delicată a unei păsări colibri. În turnul de control nu a mai rămas nimeni. Fotograful cu Parkinson aproape că a nimerit butonul. Măslinele sunt coapte, ar putea fi sfârșitul. De s-ar opri odată aici.
Anastasia Gavrilovici, Industria liniștirii adulților, o carte excepțională publicată la casa de editură Max Blazer în 2019. La revedere!